Se vede cât de cât la filmare. Acolo nu știu dacă se vede ce. Acolo aproape e plin, la jumătate. Stă la băut. Trebuie să tragi o linie până nu se vede. Aia ce-i ferigă sau ce? Da. Ăsta a fost crescut pe DKV, apoi pus pe MS lichid, adică turnat MS lichid. Eu zic să-ți o duci acasă să dormi pe ea. Chiar te distracție. Ai putea dormi în băia cea bună. Da. După cum avea. Mi-e urât, așa mi-e urât de mine. Ferigă. Foarte greu să spui. Da, feriga.